cum l-ai cunoscut pe acest onorabil domn? El păștea caprele și l-am luat la mănăstire. Da, eu le pășteam, le mulțeam, le mulgeam. Domnul, cum adică înmulțeai caprele? Cum se mulțește orice capră, prin fotosinteză. Mă așteptam să tremure și cășunam pe ea. Ia uite, domnule, ce făcea asta cu animalul? E mare păcat să știi să cășuni pe capră când tremură. Da? Păi da. Trebuie să o mai lași puțin până începe să gâfâi atunci. Ce părere aveți despre legalizarea căsătoriei între persoane de același sex? Doamne ferește, același sex. Păi da. Sexele trebuie să fie diferite. Da, Măcar o diferență de 2-3 centimetri între ele. Cum e între mine și colegina. Dar despre taina spovedaniei nu mi-a spus nimic. Nici mie nu mi-a spus nimeni nimic, căci că e taină și n-au vrut să-mi spună. Da? Dumneata, uite-te la mine. Dumneata, bei, se vede pe față. Ce bei, dumneata? De post. Dă-mi exemplu de o băutură de post. Whisky de post. Dă-mi exemplu de o băutură care nu e de post. Apă minerală. Păi și e păcat dacă bei apă minerală. Mare păcat.